În urmă cu 2 ani, o femeie care strângea sticle de plastic a găsit în bena unui autoturism parcat în zona Unirii Sud cadavrul unui bebeluș înfășurat în câteva cârpe. Polițiștii au demarat atunci o anchetă, iar medicii legiști au concluzionat că bebelușul s-a născut sănătos, dar a fost ucis cu 3 înțepături în zona inimii, după care a fost abandonat. În urmă cu exact 2 ani, în acest loc era parcat un autoturism Dacia Papuc, în bena căruia a fost abandonat trupul unui bebeluș. Până la acest moment, anchetatorii nu au reușit să afle cine este mama bebelușului, însă a uimit cruzimea cu care a fost ucis bebelușul. Acesta a fost înțepat de 3 ori în zona inimii. Au trecut de atunci 2 ani, dar polițiștii n-au reușit să-l identifice pe autorul crimei. Polițiștii susțin că ancheta este încă în desfășurare, iar eventualele informații legate de făptuitor nu pot fi făcute publice. Anchetatorii au audiat până acum peste 1000 de persoane pentru a afla cine este mama care în urmă cu 2 ani și-a abandonat bebelușul. Polițiștii susțin că se fac progrese în anchetă, însă până acum nu au reușit să stabilească cine a putut omorî cu atâta cruzime un bebeluș născut perfect sănătos. În urmă cu 2 ani, polițiștii au susținut că au întocmit un cerc de suspecți și că ar fi existat chiar și un martor. Mai exact, un bărbat care apărea în imaginele surprinse de camerele de supraveghere ale unei farmacii situate în apropierea locului în care a fost găsit bebelușul.